Plantați fasolea lângă ceapă. Ceapa protejează foarte bine fasolea de musculițe și alți dăunători. Și de asemenea plantați fasolea unde pe anul precedent a fost castraveți, dovlecei, spanac, varză sau cartofi. Se recomandă rotația culturii de fasole la cel puțin 3 ani. Fasolea se plantează în rând și nu în cuib. Trebuie lăsată o anumită distanță între boabe pentru ca fasolea să-și dezvolte rădăcini și avea spațiu. Și trebuie așezată undeva la lumină. Fertilizarea nu trebuie să fie prea bogată. Fasolea nu este pretențioasă la fertilizanți, dar necesită multă apă. Dacă nu plouă, ea trebuie udată, mai ales după ce înflorește. Trebuie mărită cantitatea de apă pentru a forma foarte multe păstăi. Fasolea cățărătoare are nevoie de araci sau spaliere pentru a se întinde. Trebuie să formați cât mai mult spațiu pentru ca ea să se întindă și în asemenea fel să aibă o inflorescență mai bogată, iar florile să fie expuse mai mult la lumină pentru a atrage polenizatorii. Eu pe lângă araci am pus și foarte multă ață pentru a facilita fasolei să se întinde cât mai mult, având mai mult spațiu. Și bineînțeles, după înflorire necesită o fertilizare tot o săptămână pentru a avea foarte multe păstăi, o fertilizare bazată pe fosfor și potasiu, adică eu am folosit cenușă și apă de cenușă, care ajută fasolea să-și formeze foarte multe păstăi.